bună seara, revin și eu cu un clip după nu știu câte zile, dar nu prea că mult sau săptămâni, cred că pot să sau 3 zile, nu știu cât am lipsit. Revin cu un clip, de asta clip nu short, revin cu un clip în care ne jucăm Hive și diferite minigame-uri. Ba nu la pe vreau să intru. Probabil intrăm la un hide and seek, la o mărgămisă, la un just build, la un hide and seek. Și tot așa. Dar înainte să începem clipul, vreau să vă spun dacă vreți să fac un clip special la seria mea Ca viața la școală de Crăciun. Să vedeți ce ni se întâmplă mie și prietenilor mele. Sau prietenii mele, depinde, dacă nu le schimb iară de vreo 5 ori ar fi bine. Și dacă mă întrebați de ce fiecare, dar aproape fiecare are numele schimbat, credeți-mă că mi-e greu să rețin toate numele, așa că pun nume noi și na. Pentru că s-a ocupată ba liceu, ba teste, ba de învățat. Mâine s-ar putea să nu pot posta pe YouTube, da? Pentru că trebuie să învăț la fizică și la restul materiilor, pentru că n-am. Dar probabil pe seară o să postez un clip, probabil, și vă spun cum a fost ziua. Și spuneți-mi în comentarii dacă vreți să, cum să zic eu, să fac un clip special sau o miniserie de vreo 2 episoade cu vacanță de Crăciun, ori cu familia mea, ori cu clasa. Scrieți în comentarii. Așa că hai să nu ținem mult cu vorbăria și hai să începem ăsta. Și hai să începem. Ok, hai să vedem. Aoleu, nu mi-e craft, mă, ce faci? Ship. Hai. Ce s-a pus? Sandu Castle. Ce e asta, mă? Vreau să-mi spuneți ce vă inspiră aceste două poze. Mie personal îmi inspiră tovărășie. Să fac un castel? Al naiba, face să fac castel. Bă, scuzați-mi că nu prea bif cu engleza, doar că mie mi-e cam greu cu engleza și nici nu o suport prea mult. Nu. Nu, facem castel. Da, ignorați în comentariile, comentez la niște în comentarii în TikTok-uri, na? Nu știu ce fac aici, dar cred că fac o casă în mod de castel, gen. Nu știu ce-o fi asta. Da, nu știu, o e lemn, dar nu prea că e lemn cum aspect. Bă. Așa. Bă, dar nu vă luați de mine că nu prea... N-am auzit în viața mea de cuvântul ăsta San Castel. Și eu logic înțeleg că e castel, gen. Nu? Ar fi logic să înțeleg asta. Dar cum o să știu dacă mai pică? Dar momentan scuzați-mă că azi am învățat o grămadă. Am fost la liceu, am avut tot felul de activități sau ceva de genul. Și logică mi-a fost... Da. M-am jucat dățile trecute în Roblox, adică pot să zic ieri m-am jucat sau în weekendul trecut, nu știu exact. Bă, dar nu mai pot să pun mi s-a... Da.
ce să zic. E și un talent născut. Bă, nu mai zi hi, că am înțeles că spui hi. Pe aici nu-i. Shelly, ca de la 8 la 8. Obiectiv, nu mai face asta. Gen, Da, na, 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 na. Deci dacă vă întrebați ce e asta, ce să fac, nu știu ce construcție, care am făcut-o și pe Minecraft-ul meu la capitolul ăsta, absolut normal acasă. dar sincer, nu știu dacă te-am înțeles mai mult de oameni fără să folosească de versuri, poate mă înșel. Își face promovare ăștia pe Discord. Da, nu vă luați timp că nu știu să construiesc, pentru că chiar am înțeles cuvântul și nici nu-mi place engleza în același timp, dar mai ca în engleză. Ok? Nu-mi place nici de cuvântul ăsta, l-am auzit, mă jur. Dar nu sunt de acord, cred că Rinu a dat-o totuși mai bine. Da, mă, dar mulțumesc frumos. Da, mă, te se bagă Gabi. Ăsta mi se pare cel mai bun lucru din ăsta de departe, gen e evident că nu o să sune așa, dar literalmente e ca și cum ar zice, bă, ești că nu mă tripezi, dar poate fi ăsta care nu mai face la asta, e senzațional. Nu mă dă și pe aici și mai trebuie. Bun, bă, wow. Bă, dar mă, să mai pun unul și să-mi... Ce ai? Fix așa spune, tu nu faci genul bă, dar Da, mă enervez și încep să jur. Ori nesecat de feliz. Este fază că vine gata de flexul și vă șlefuiește toate pietrele, bucava și cu. Să nu aveți ce să-i faci. asta era și taia pe ei, toate dânsele au făcut despre a spune cretin. Mamă, ce făceam, mamă, doamne, cretin, ce de-acu făceam acolo? Cam plecat de jos. Ce de-acu făceam? Da, unii... Ce văzut, eu făceam intenționat să fie Da. coana aia mai tare, dar faptul că eu făceam așa un pic, nu o făceam la Caterinca, gen, eu chiar așa mă mișcam, asta e chiar... Deci, acum am zis, dacă vreți să fac serie de Minecraft, hai că... Am zis cumva serie de Minecraft? Clip special de Crăciun. Ai, sunt prima, să-mi bag picioarele. Bă, nu-mi închideți YouTube-ul, bre! Închideți comentariile, că... Și scuzați-mă că înjur YouTube, că știu că mi-ați închis ultima dată comentariile când am înjurat. Practic, eu v-am spus aici, mă, l-a spus copilul A, deci am ghicit bine cu castel. Bă, nu vreau să pun raport. Good. Da. că Gami am dat bani și mai departe. Am niște bănuți, dar nu vă stătea un gol într-un bloc. Măcar mai mult decât mine, gen. Un bloc de la vechi, adică nu vorbim că Gami a avut bani de mic, la modul bani de aia. Nu, e ok. Trai modest, spre bun, să zic așa. Și în ceea ce privește cariera lui pe YouTube, omul chiar a plecat de jos, adică na, că avea un calculator de gaming, ok, dar na, chiar a muncit să mulți care au calculator de gaming și nu fac, e clar. Deci trebuie să-i dați cezarului ceea cezarului, trebuie să-i dați care meritul că în cariera lui de YouTube chiar a plecat de jos. Și asta e ok? A reușit și să fie cel mai prost de pe o piesă cu niște copii care au făcut ceva trepul acum 2 ani maxim. Mai mult de atât nu o să zic despre prințesa Rapunzelino și dreadurile ideală, pentru că s-ar putea să iei sentimente, deși nu vreau asta. Ok, și asta e ok. Cred că am dat voturi ok și voturi ok și unul good, dar rest n-am dat la niciunul foarte great, good sau love, că iubesc. Am dat doar ok sau ceva de genul. A, da, și dacă n-ați văzut, mi-a schimbat caracterul. Sper să vă placă, dacă ați văzut. Ok, și asta e good. Ok, sau good, cum să fie numit. Asta e good. Nu. Ok, atâta. Cu siguranță că va fi o mare lovitură cu YouTube din România. Toți copiii. Chiar vremea aia, chiar dădea lumea clip, chiar atingea multe clipuri. Mai bine bang. Deci, Bă, scuze, dar meh. Nu meh am dat. bă,
era foarte tare Călinașo, pentru că punea un pic chestiile la respect, făcea chestiile astea, erau funny, sincer, gândeam și noi la vremea aia, adică, bă, tare, sincer. Și cumva te făcea să te gândești de 2 ori în a face o chestie penibilă, știi? Dacă la asta s-a ajuns acum, e frică de ce o să fie la vară. Nu de altă, dar nu. Dar e focuri, frumos. O să am mult de muncă. Și, dintr-un punct de vedere, îmi convine. Dar nu îmi convine că, în continuare, există care, după vreo 6 Ok, 2 de meh. dacă toți terminații de youtuberi, a primit niște bani și a ajuns fix ce spunea că nu o să fie niciodată. Și nu convine nici youtuberi ca și ei, care au crescut datorită unei personalități care a fost atractivă pentru mulți oameni, uită ce au fost și se bazează pe niște bugete care nici măcar nu... Zic că am avut votul mic, că era, ce era desenul ăla, agenda, na. Mai jucăm 2 meciuri și după închid clipul că trebuie să mănânc și na. Trebuie să mănânc și bla bla. Eu am gândit-o strategic, stai liniștit. Dar puteți să vă bazați pe mine că încerc. Asta a fost și poliția. Nu știu ce a fost aici. Ne-am uitat la poliția YouTube-ului Super Cat, între timp și-au luat Călinașo, care a avut plăcerea să trimită chiar de tine, ce se mai devreme, să trimită Ok, să vedem ce pune aici. de la poliției YouTube-ului, Așa. respectele mele Călin, și ne-am Două revival. la poliția YouTube-ului Răzvan Gogan, vedeți? Asta o ce faci. Și după ce ne uităm și la poliția asta, dacă trebuie să ne mai uităm la poliții, ne uităm în altă. Aoleu, crocodil. Și eu cum vrei să fac un crocodil de curiozitate? Și cum ai vrea să fac eu un... Ok. Screamă pe care numește cubul strat. Ok. Pentru că e normal să ții cu așa familie tale. Răzvan Gogan a depășit o limită și atât de mult. O să mă asigur că nu să se repete. Aoleu, bă, Căline, bă, ce bă, ești, tu nu ești poliția YouTube-ului, bă, tu ești DICOT, mă, ce ești tu, SRI? Sigur că Răzvan Gogan nu o să repete ce a făcut, dar ce faci, mă, de nu să-l bați? Practic și-a făcut cât de integritate pe care să zicem că o avem. Ba, nu știu ce fac aici, dar cred că e un crocodil care nu prea are coadă. Prin a se lua de youtuberi pe contul lui de Facebook, Ok. făcând aluzii la cum arată și ce fac. Deci Ok. Ce a făcut, nu știu ce a făcut Răzvan Gogan, adică nu mai știu ce a făcut Răzvan Gogan în 2018, 2000, din pe când e clipul ăsta, 2017 chiar. Dar habar n-am, dar hai să vedem. omul deja își vede viitorul ca fiind strâns legat de eventualul succes al sorsei și, ca să rămân Și sursa în prezentare mare succes, așa că a pariat pe cartea câștigătoare. o lege mai mult ca opoziția. Și o face pe White Knight, deși știe că să fii White Knight nu e bine. Mai presus de asta, e și Elvianu. E vreo glumă în București, probabil. Eu l-am prins-o în net aici, că ăia de liceu Vianu sunt ceva, o secretari, habar n-am, nu știu. Dacă vă uitați la mine când în Vianu, să știți că eu habar n-am. Salut! Eu sunt Răzvan, iar astăzi vom vorbi despre 10 lucruri pe care nu le plac. Înainte să spuneți că videoclipul ăsta este foarte vechi și vreau să știți că l-am pus aici pentru că chiar mă interesează. Este foarte bine să aflăm lucruri. Dar nu știu crocodil e ăsta care nu are față, dar na. Fără de femei, ce nu se place? Ce? Asta e crocodil cu probleme psihice, uitați-vă cum arată. Primul, nu-mi place deloc când lumea îndrăstit. Adică nici mie și nici vouă și nici nimănui nu cred că îi place să primească sin. E foarte iurea. Deci ce probleme au oamenii secolului 21 când vine Sil? Wow! Îmi place că încerca să fie relatable cu fetițele care plâng, care dă crash-ul Sin, oh my god! Are și el dreptatea lui. Adică atunci când îi dau unei fete un gif cu oameni care mor, mă aștept la un răspuns, dacă nu chiar la o poză cu ea goală. Doamne. Nu-mi place când nu stă bine părul. Uitați, fetelor, ăsta este un adevărat sex symbol. Nu-mi place când lumea mă minte. Atunci, Ignorați ce se aude pe fundal, dar efectiv mă uit la un clip de al lui Shelly care reacționează la poliția YouTube de acum câțiva ani. Și de asta auziți, dar na. Nu-mi place și cred că nimănui nu-i place. A, da, și vă, dacă puteți să-mi puneți întrebări, că voi face și un QR, dar mi-e lene acum să fac. Momentan fac, gândiți dacă vreți să fac ceva de Crăciun special sau să fac, dacă vreți să fac QR. Răzvan Gogan și astăzi vă
QR, dacă vrei să fac QR, adică să-mi spuneți întrebări și eu să le răspund, da? Am reușit cu vocea asta să joc elegant și să filmez în serial. Da, nu, o să închid clipul că mă duc să mănânc și să mai învăț o leacă, pentru că chiar dacă mâine e sâmbătă trebuie să învăț. Plus că am un lag pe Minecraft în momentul de față, trebuie și, na. Așa că vă las o seară frumoasă, scuzați, clipul ăsta a fost scurt, mâine va apărea, mâine seară va apărea un clip frumos. Scuzați tot ce ați auzit în jurături sau ceva de genul, doar că azi am avut niște nervi pe jocul ăsta, așa că bye bye, să aveți o seară frumoasă sau dimineață, când depinde când vă uitați. La revedere!